Aici suntem cu Maestru, cu Mare. Salut! Ghost, Nico. Salut! De ce vorbești așa? Nu cheamă Naruto, că știți, el m-a trecut așa. Vorbești un pic mai tare. Vorbești un pic mai tare. Ok, vorbesc mai tare. Așa mă aude. Bun, ați spus că astăzi voi doi ați spus că vreți tematică de secrete. Bun, eu știu primele secrete, vreți să vi le zic? Ia. Primul secret, OZN-ul UFO nu are loc fix, apare aleatoriu pe cer. Dacă îl vezi, primești un badge special de bani, maxim aproximativ $450.000. Serios? Primul badge. Bun. Îl poți vedea în timpul zilei doar după ora 3. Cum? Asta, atunci, dacă acum e noapte, știu eu alt secret. Dacă te duci la cimitir, poți găsi un mormânt. O să haide să vă arăt, veniți. Veniți cu toți. Este ceva foarte haideți. Acum a venit. Eu îl știu secretul. Că eu l-am arătat. Nu, secret. Sunt două. Unul mi l-a arătat Marc, unul e. Parcați-vă aici. Marc, tu intră cu mașina ta. Adică tu ai pleci. Ochii mei. Bun. Ma, Vino. luminez ca un bec. La primul. Dar Nico, luminez ca un bec. Man, da, ia uite. Ține motorul în mână. Nu numai mâna asta, citești. Here lies the government 1959-2022. Este subliniat și are aici semnul întrebării. Da. Să Oare ce știi. Și mai este încă un secret care mulți dintre voi cred că îl știți, adică Wendigo. Cine e ăsta? Wendigo. Nu știu cine e. Imaginează-ți că în anii în care a trăit el era prin păduri și căuta oameni care sunt pe acolo și îi mânca. Story time. Mai este încă ceva. La ultimul rând este aici un sicriu. Deja îl văd. No step on my grave, please, zombie. Deci să nu pășim pe mormântul lui. Uite bă ce facem. Bun. Secretul cu OZN-ul pe mai târziu. Stupul ascuns de albine. Hai la Marc. Hai să intrăm eu intru la Marc în mașină cu este unul dintre cele mai creepy secrete. Stupul ascuns de albine. La Fox Camp Bronx, așa se numește zona, urcă la nivelul al doilea și caută ultimul copac din stânga, înainte de clădirea inaccesibilă. Adică nu poate fi accesat. Hai să vedem. Hai să ieșim. Campgrounds. Dar unde Hai să ieșim și să vedem. Unde e Fox Campgrounds? N-am idee. Îți va da un badge de $100.000 sau poate de 10.000. Hai să vedem. Haide. Cred că îmi schimb mașina. Na, unde poate fi? Căutați pe toată Campgrounds. Marc, hai tu cu mine că tu știi să folosești navigation și eu te duc și tu mi-arăți, ok? Bun, stai că acum. Stai că tu unde
corect. Hai, în față, în spate la mare. În Stai spate un pic, la mare. înainte să le arătăm secretele. Toți la mine în mașină. Stați un pic, înainte să le arătăm. Nu, eu stau în spatele tău, eu stau în spatele lui mare. Stați frumos să Înainte dau. să le arătăm toate secretele, puneți-mi câte like-uri vreți. Da. Dacă la acest videoclip vom face 5 subscriber și 10 like-uri, o să facem următorul videoclip cu alți secrete sau alte secrete mai horror sau mai surprinzătoare, precum acesta, care scoate 100.000 de Mamă, o să facem, sper să bani. facem. Bun. Haideți după mine. Haideți. Să văd că ne poate. Dorian, tu stai în mașină? Da. Nu încet nimic în mașină. Atâta vreau să vă zic, nu e așa departe de această zonă. Se numește Campground Fox. Poftă bună cu care mâncați. Stai așa, bă, că am căzut, stai așa că am căzut, stai așa. Hai mai bine cu mine în mașină. Bă, poftă bună celor care mâncați. Îți contra, îți Gigi contra. O să te filmezi. Oricum o să nu îți pe telefonul. Deci să nu te panichezi că dacă ajung la aproape de tine să începiți. Vedeți că o să urcăm pe autostradă imediat. Nu, nu este liniște. Du-te că te ce să faci? Haideți să îi dăm mari să blocat un pic. Ajungem pe aici. Bun, sunteți gata de secret? Suntem gata, doar că trebuie să-l căutăm. Haideți, bă, avem nevoie de subscribe ca să facem și mai bine. Uitați campground-ul. Doar că acum trebuie să căutăm stocul. Eu o să merg cu mașina, Doar că trebuie să căutăm. Uitați-vă foarte atent. Zice că la Fox Campground, unde suntem noi, urcă la nivelul al doilea și caută ultimul copac în stânga înainte de clădirea incasibilă, adică, na. Adică la al doilea nivel. Noi la ce nivel suntem? La cine? Mai este cineva aici? La ce nivel suntem? La 1 sau la 2? Eu sunt la 2, voi la 1. Haideți mai sus, ca să ajungeți la nivelul 2. Stați puțin că eu mi-au altă mașină, că nu merge bine. Pe off-road. Bă, deci aici mai... Claim plot. Vezi că nu-i bine unde te-ai spawnat. Dar stai că ne spuneți pe loc direct. Haideți că fac eu un campfire pentru noi toți. Păi da, numai că nouă nu ne trebuie campfire, aia e chestia. Da, să nu te faci, mă. Să facem și un drum. Dar haideți băieți, unde sunteți? Păi venim acum cu o mașină de urmă. Dar eu mă aștept de o grămadă și bună să vin jos oare. Nu, că suntem la nivelul 2. Eu nu vă văd. Vin în jos. Cred că voi ați mers pe altul. Da. Da, eu mers pe un drum, voi ați mers pe Da. cealaltă.
Eu pe cel de... Acum vin și eu pe cel pe care ați... Vă văd, uite. Ia ăla cu răsătul mare, ia ăla. Așa. Bă, mașina pe foc. Copacul din stânga. Bă, parcați-vă mașini de aici, le lăsați. Cred că trebuie să găsim secretul, că nu se poate. Lăsați, Au zis că al doilea lăsați-vă copac din mașinile stânga, aici. ultimul copac. Ultimul copac din stânga. Care era? Ăsta e ultimul copac. Da, nu cred că suntem la nivelul 2. Că trebuie să fim lângă o clădire abandonată. A, nu. Lasă-mă pe mine să conduc. Uite clădirea abandonată. Uite clădirea abandonată. Da. Aici sus. Aici sus e clădirea abandonată. Da! Uite. Bun. Și la ultimul. Eu am ajuns aici. Stați că am nevoie la wc. Al doilea copac din stânga. Mamă, ce e aici? Am văzut, intrați în wc să vedeți ce e aici. Asta. Unde e stupul de albine? Unde e stupul de albine? Și cum arată stupul? Păi e ca un stup. Da, dar îți dai seama că jocul nu e foarte realistic cu natura, adică, serios, uite-te cum au făcut copaci. Fiți atenți, intrați în toaleta asta să vedeți cum arată wc-ul. Fiți atenți la copaci din stânga. L-am găsit! Banu. Hai, Dorian, ajută-ne. Și tu. Dar trebuie să fie pe stânga. Asta e stânga. Deci. Sau oare e un scam? Nu-i scam, că zice foarte clar la campgrounds. Uite ultimul copac din stânga. Vin. E foarte departe, trebuie să mergem cu mașina. Eu sunt deja... Parcă deblochează mașina. Zice, ultimul copac din stânga de la nivelul 2. Ultimul copac din stânga e la nivelul 1. Ba da. Zice, ultimul copac din stânga de lângă turnul abandonat. Știi, hai să vedem, oare din turnul vedem ceva. Înainte de clădirea abandonată, zice. Înainte? Da. Ce este? Copac din stânga înainte de clădirea abandonată. Hai să vedem. Stai. Avem destul de multe secrete pe astăzi. Da. Deci, Așa că vreau să stați cu noi la finalul. măcar unul să dă. Și dacă e condor, înseamnă că ai dreptate. Mai jos cu nivel, înainte de clădire, zice. Înainte, deci mai jos cu nivel. Cred că l-am văzut. Unde? Uitați, acolo. Am uitat. Mamă, 14 minute. Cam atât a făcut logul acesta, ne vedem în logul ăsta. Hai, și poate să spun? Așa.